De data asta vreau să fac and to die. Și sper să-o placă, deoarece mi s-a blocat și sunt alături de un ghiuț, pe nume Petru. Și are să fac aceeași chestie, pentru că mă enervează. Dar și hai să începem, deoarece eu sunt la început, probabil ați văzut la Rafael, la ce planșă e, mă scuzați că mă bâlbui puțin, dar cât mai rușinos așa de fel, și la fel și ghiuțul de Petru. Eu pe tabletă sunt la aproape trec și ajung la mașina de poliție. Mai am foarte puțin. Și aici o să-mi dea foarte puțin bani. Și voi 29 de bani, ce să fac cu ei? Că n-am ce să-mi brătez nimic. Ia stai. Că mă gândesc la ceva. Și Petru se uită la videoclipurile mele mai vechi. Și crește. E bă mai ușor acolo, bă, Petrule. M-am upgradat motorul. Și vrei să găsim un server de Minecraft și să ne jucăm? Nu, lasă-mă pace că nu merge să-mi iau Minecraft pe telefon și mă enervează. Punem am o groază de Minecraft. Da, și dacă vă place, nu uitați să putem de like. Și gheiuțul de Petru vrea multe like-uri, că îi plac like-urile. A zis că vreți. Elena, știu că nu zic prea bine acum. Petru a zis că... Elena, mă încurc, mă. Petru vrea să lăsați multe like-uri la acest episod. Pentru că a zis că el șmecher și asta. Ne-am upgradat roțile. Happy Wheel. Hai să ne mișcăm după stand-up. Roți fericite. Nu mai filmez stand-up. Cosmin Robert, Cities of Primal Multiplayer sau Fight Cube. Clar că mă zici că mă bați. Bine, mă jucăm Fight Cube. Așteaptă. Jucăm Fight Cube, că mi le iau și eu. După ce termin filmarea, așteaptă. Că deja filmez de 2 minute, o să mai filmez până ajung la 10 minute. Sau ceva de genul. Dar și am foarte multe videoclipuri. De fapt nu sunt multe, dar filmez multe pe zi. Când am chef de filmat, filmez o groază. 49 de bănuți. Upgradăm chestiune. Nu știu ce face, dar upgradăm. Accelerăm mai repede când ne oprim în cutii. Hai măcar la prima benzinărie să umplem și noi acolo. Ce telefon ai? Dive 30 Orange. Ce? Dive 30 Orange. Ah. Hai, du-te, ia-l și pe ăsta mare. Ia-i, mănâncă pe toți. Pe toți. Nu pierd. Nu, tu slow. Am murit că eram pe slow. Nu mai e Fight Cube? Ce, mă? Hai că până ce eu mai joc. Hai, tu joacă. Vezi, poate faci multe. Opa, ce este chestiune? Nu știu ce faci, dar... Ați văzut probabil muza Rafael pentru că joacă și mi-e place foarte mult. Vreau să văd când o să ajungă. Oh my god. Da, ia uite, zbor, iubi. Am zburat. Știi, mi-a picat la armă, shuriken. Adică... 3 stele, plus 4 damage, plus 8 life, plus 15 armură. Nu o pune când joci cu mine. Bă, Să mă pun. nu o pune când joci cu mine, că eu o să mă dea de la capăt pe telefon. Dacă avem aceeași armură, ca seara mi-a picat... Nu contează, până atunci mai joc eu. Aseară mi-a picat o cască cu 40 armură, 40 life, 40 resistance. Ai auzit? Da. Mi-a picat chestiile alea care le aveam atunci. Mi-a picat care dădeau plus 10 armură și plus 5 damage. Și mi-a picat un lanț de aur care îmi dă plus 10 armură, plus 10 damage și plus 10 resistance. Aveam shurikenul. De Bă, 3 stele. bă, mă lași? Gen, am avut o oră când mi-a picat shurikenul. Nu-ți iei când joci cu mine, că eu nu. Dar e nașpa că mai întâi îți dă antrenajul. Și după ce mai întâi filmez eu, nu o să filmez antrenajul pentru că e foarte plictisitor. Vadă și oameni cum faci tu antrenamentul. Și dacă vă place joculețul acesta, să lăsați un like. Oh my god. Oh my god. Eu o să-mi pun asta, chestiune, nu știu. Pun armură. Pum. Și de mânuți. Ești Fight Cube? Nu, mă. Tot asta. Art, dai, filmez.
După ce termin filmarea, poate mi iau și ăla și filmăm și de ăla. Filmăm tot felul de joculețe ca Mustimă. Mă arunc. Am sărit de pe mapă și mi-a luat un kill. Și aveam 2 kg și a jucat până la 3. Dar fac repede înapoi, că ăsta nu știe să joace. Păi tu spame jocul ăla doar ca să mă iei pe mine, când ai auzit că am aia cu 50% banmură. Acum spame joc. Și ce e tot de bat? Am shuriken care mi-a picat acum, care e de 3 stele. Dar nu ți-l pui când joci cu mine, frate. Ba da, Mă, nu. ba da. Mă, nu, că te bat. În excursie prin Munte Castani. Ba nu. O să-mi iau shurikenul. Oh my god. Mi-a aplicat ceva sucăr ăsta, shurikenul. 4 damage plus 8 life, 15 armură și ăsta are. Ăsta are 28. Da, așteptați puțin pe pauză, De la și plus 30. am revenit, da. Și Ghiu de Petru vorbește în continuu și mă enervează. Am sunat telefonul și a trebuit să răspund. Oh my god, nu sunt Deci, concentrat deloc. Dacă aveam Bă, armura taci! de 3 stele, eram complet full, 9 stele, dar 8 stele. Poți să Mi-a taci? picat acum o cască, Scani, 3 stele, plus 35 Tu ai hack-uri, mă! damage, plus 40 life, plus 32 armor. Și cât am abilitate, 62 damage, 68 life, 101 armor, 57. Pă, mă lași. Te bat. Oh my god. Haide, mai joci că crezi o mapă sau mai joc? O, mă așteaptă, mai joc. Stai să-mi cumpăr și o chestiune a Gheora și... Și dacă se aude o voce pe fundal, sper să nu vă deranjez foarte mult. Să săim. Hop, hop. Că la mine nu știu ce e, dar cântă. Și Afară. la mine vorbește bunica mea la telefon cu Fina. Slipper Yo, A? Happy Ways, era pe episodul 15 din Happy Ways. A postat Rafa? Unul are nivel 12 și are abia 6 stele și am 8 stele. Pentru că sunt norocos că mi-a picat o cască de 3 stele și shuriken. Bă, și cât damage dau? 65. Aproape dintr-o lovitură vă omor. Dintr-o lovitură. Ok. Da. Da, Pentru că acum nu pot. Mai pot. Acum o să dau sigur pe Robert la asta că e începător. Mă refer pe mă, telefon. că tu vrei doar ca să faci puncte pe mine. Dar și după unde suntem la ziua 11 și avem toate upgrade-urile, dar nu la maxim, doar o dată. Bine, la motor avem mai mult. Pentru că nu a costat așa de mult. A costat vreo 20, sau nu știu cum maxim. Și după jocul ăsta o să încheiem. O să-mi upgradez să-mi iau luneta. Și o să încheiem. Și pe aceea o să ne jucăm Fight Cube. Da, mă, uita, cine știe că nu mai am în telefon. Și trebuie să șterg un joc cu șterg nebulos. Filmăm cam multe episoade, nu e așa? Fie, uite și mi-am luat. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să lăsați un like. Eu am fost Robert, el a fost Like. Petru și vreau ca să violați butonul de like. Pa, pa, lume!